tu o să-mi citești mie mintea prin ecran. În următoarele câteva momente îți voi face ceva legendar. Se numește Any Card at Any Number. David Berglas este un mentalist din Anglia care a făcut multe lucruri extraordinare de-a lungul vieții, a făcut foarte multe legende, dar era cunoscut pentru acest moment în care cineva zice o carte, cineva zice un număr și cumva în pachet cartea este la acel număr. Astfel încât vreau să încercăm acest experiment. În primul rând, eu o să încerc să-ți transmit o informație și tu o vei primi, exact ca la un apel telefonic. Cineva trebuie să sune, iar altcineva trebuie să răspunde. Dacă sună amândoi în același timp, nu o să meargă. Hai să-ți pui un număr în cap. Nu te du prea sus, adică hai să nu ajungem nici până la 30 să numărăm ca nebunii, dar să nu rămânem nici la 10, 11. Deci du-te puțin mai sus câteva numere, nu știu cât îți vine ție, da? Până în 23 să spunem. Acum, vreau să te gândești la o valoare pentru o carte, doar valoarea puneți-o în cap. Dacă ai o valoare numerică, sar la o carte cu figură, adică juvete, damă, rege. Dacă ai început pe o figură, sar la o valoare numerică. Și acum, dacă ești la numărul nou, da? La un număr, de la impar, fă la par, de la par la impar. Dar acum, după ce ai făcut prima schimbare, dacă ești pe figuri, dacă ești pe o figură masculină, sar pe una feminină. Dacă nu, rămâi unde ai fi. Continuând, gândește-te ce simbol s-ar potrivi acestei cărți. De exemplu, spui as, te gândești la inimă neagră, asul de inimă neagră, da? Gândește-te la ce număr sau la ce figură ești tu acum, după toate schimbările astea, ca să fie cât mai aleatoriu, și ce simbol se potrivește cel mai tare. Bun. Eu am încercat să-ți transmit numărul 17, chiar 18, dar 17 este un exemplu de față. Și cartea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Cartea la care sper să fie ajuns este Dama de inimă roșie. Dacă ai reușit acest experiment, lasă-mi un comentariu și ne vom vedea de acum înainte în fiecare săptămână cu un moment de magie nou.